Marțienii, așa cum i-au imaginat de mult oamenii, nu au fost niciodată descoperiți pe planeta Roșie. Pământenii au trimis roboți, sonde și au luat probe de sol marțian, dar nu au găsit încă nicio urmă de viață. Ceea ce nu au realizat e că entitățile de pe Marte au fost acolo tot timpul ca ființe invizibile, alcătuite dintr-o materie cu totul neobișnuită, și anume din materie întunecată. Mai întâi o scurtă prezentare a civilizației subterane existente pe Marte, urmată de o poveste fascinantă a umbrelor invizibile de pe planeta Roșie. La final vom vorbi pe scurt despre materia întunecată din univers. În adâncurile misterioase ale tunelurilor marțiene, ființele fluidice din materie întunecată, formate din aglomerări de acțiuni, se reunesc într-un dans perpetu în jurul unui câmp energetic central. Acest câmp, un vortex gravitațional intens și strălucitor, servește ca un portal multidimensional, un punct de întâlnire pentru schimbul de informații cosmice și exploatarea spațiului infinit. Aceste entități, cu o formă vagă într-o continuă reconfigurație, funcție de sarcini, par să fuzioneze și să se descompună constant, transformându-se în curenți de energie și lumină întunecată, în tăcerea profundă a tunelurilor, acțiunii lor vibranți, într-o simfonie mută, comunică prin vibrații subtile și prin fluctuații dedicate ale vortexului gravitațional. Când se adună în jurul câmpului, creează un limbaj complex de neînțeles pentru alte ființe, dar esențial pentru supraviețuirea și cunoașterea lor. Vortexul gravitațional este mai mult decât o sursă de energie sau un mijloc de comunicare. El este legătura cu restul Universului, un mecanism prin care își extind cunoașterea dincolo de limitele fizice ale tunelurilor marțiene. Cu ajutorul acestui câmp energetic, ființele formate din materie întunecată reușesc să interacționeze cu alte civilizații avansate, explorând împreună misterele cosmosului și împărtășind cunoștințe despre existența vieții dincolo de limitele percepției obișnuite. Aceste ființe sunt sub o formă fluidă, cu inteligență distribuită în întreaga lor structură eterică. În loc să aibă o formă fixă, ele se manifestă ca niște curenți de energie care se modifică constant, se reconfigurează în funcție de contextul din jurul și de interacțiunile cu câmpul energetic central. Inteligența lor nu e concentrată într-un organ anume, ci este răspândită uniform prin întreaga lor formă fluidă, permițându-le să perceapă și să reacționeze la stimul într-un mod colectiv și dinamic. Această distribuție a conștiinței le conferă o adaptabilitate extraordinară, permițându-le să își schimbe forma, să se integreze perfect cu mediul în care acționează. Ele pot fuziona temporar cu alte ființe asemănătoare sau cu vortexul gravitațional central pentru a schimba informații sau pentru a se extinde în afara limitelor percepției lor inițiale. Dr. Alexandra Monroe stătea singură în laboratorul scăldat de lumina strălucitoare a ecranelor holografice. Degetele ei băteau nervos pe partea laterală a biroului, în timp ce studia datele afișate cu privire la măsurarea energiei din spațiul cosmic. Un semnal ciudat pe care îl urmărea de luni de zile părea să nu fie întâmplător. Pulsa cu un ritm prea regulat. Nu e firesc, mormăia pentru sine, ajustând programa pentru a mări vârfurile care reprezentau energia. A mai trecut odată prin diagrame și a făcut o pauză. Un fior îi curgea pe coloana vertebrală.
Anomalia a apărut pentru prima dată în urmă cu aproape 6 luni, ca o fluctuație subtilă a radiației cosmice de fundal, ceva ce credea că ar putea fi zgomotul sau o eroare a senzorului. Dar acum, după nenumărate nopți nedormite, ea era sigură. Este reală observația, nu s-a înșelat. Și era mai mult ca sigură că semnalul venea de pe Marte. Anomalia energetică continua să dea semne de creștere a activității. Încerc să cred că e o sursă artificială sau cel puțin ceva care nu este explicat de evenimente cosmice cunoscute. Calculele mele sugerează că semnalul provine din scoarța lui Marte. Alex a întors spatele aparatelor, năbălindu-i în minte tot felul de posibilități. Dacă acest lucru ar fi adevărat, ea ar putea fi în pragul unei mari descoperiri din istoria omenirii. S-a hotărât să investigheze. Mult sub suprafața lui Marte, într-o vastă rețea de tuneluri antice, ființele fluide s-au adunat în jurul vortexului gravitațional. Strălucirea albastră moale a lui Nelson radia calm, forma lui învolburându-se și schimbându-se ca un curent blând. Lângă el, Raynoch, mai întunecat și mai volatil, plutea, pâlpâind datorită energiei interne care avea mari fluctuații. Anomalia a fost detectată, spune Nelson, gândurile lui reverberând prin aer. Un om, Dr. Monroe, este pe punctul de a înțelege secretul și de a ne localiza. Energia lui Raynoch a izbucnit, trimițând valuri prin cavernă. Atunci trebuie oprită. Acest cercetător a devenit prea periculos, prea curios. Ambiția lor necontrolată va duce la ruinarea lor și a noastră. Forma lui Nelson s-a estompat ușor în timp ce se gândea la cuvintele lui Raynoch. Te grăbești să judeci, prietene, omenirea e încă tânără, se potignesc, dar încă învață. I-am ghidat prin cele mai întunecate momente și au potențial. Văd speranță în ei. Speranță? Energia lui Raynoch se amplifică. Uiți războaiele lor, capacitatea lor de distrugere, sunt pe marginea prăpastiei. Vrei să vedem sfârșitul lor? Nu putem acționa din frică, a răspuns Nelson, cu lumina constantă. Vârtejul ne leagă pe toți. Dacă îi distrugem o parte din noi înșine. Trebuie să avem încredere în echilibrul universului. Forma pâlpâitoare a lui Raynoch se întunecă și mai mult. Atunci, ai încredere în ei dacă vrei, dar dacă se apropie prea mult, voi acționa. Supraviețuirea geniului nostru nu poate fi compromisă din cauza evoluției lor greșite. Nelson a privit cu energia lui Raynoch se schimbă și se retrăgea. Știa că Raynoch avea dreptate în privința unui lucru. Oamenii erau apropiați, dar dacă ar descoperi vortexul, ar putea perturba echilibrul delicat care a conectat toate lumile pe care le-au supravegheat. Dar Nelson credea în potențialul umanității de a schimba în bine și a proteja viitorul, dacă ar putea. Zgomotul produs de nava spațială la atingerea suprafeței prăfuite de pe planeta Marte a ajuns până în cabină, în timp ce Dr. Monroe și restul echipei de expediție se pregăteau pentru coborâre. Alex se uita atent la tableta ei. Valorile energiei înconjurătoare au devenit mari pe măsură ce se apropiau de suprafața lui Marte. Tot creșteau. Era neliniștită, deoarece era foarte aproape, mai aproape decât fusese oricine vreodată. Auzea vocea comandantului Taylor. Verificări finale, echipă. Vom ateriza în sectorul 9, lângă creasta identificată de Dr. Monroe. Toată lumea rămâne atentă. Această călătorie ar putea fi puțin diferită. Alex dădu rapid din cap, deși
concentrarea ei rămase pe datele dinainte. Dacă calculele mele sunt corecte, vom ateriza direct deasupra anomaliei. Trebuie să obțin acele citiri de îndată ce aterizăm. Locotenentul Harris, stând vis-a-vis de ea, a izbucnit ironic. Să sperăm că marțienii nu sunt prea supărați că le tulburăm petrecerea. Echipa a chicotit ușor, dar Alex a rămas tăcut, cu mintea în altă parte. Se întâmpla ceva deosebit și nu era sigură dacă erau pregătiți pentru asta. Coborârea în cavernele de pe Marte s-a făcut cu un dispozitiv special pentru mediul aspru marțian și adânciturile vaste și imprevizibile ale cavernelor. Aparatul avea o formă ovală, fiind dotat cu sisteme de protecție și propulsoare antigravitaționale și sisteme de încălzire la nivelul aparatului, dar și la nivelul fiecărui cercetător. Temperatura în exterior era de minus 80 de grade. Pe măsură ce suprafața roșie a lui Marte creștea în fereastră, inima lui Alex bătea tot mai tare. Erau pe cale să descopere ceva mult mai important decât și-ar putea imagina oricare dintre ei. Peisajul marțian era aspru, un vas deșert de stâncă roșie și praf sub un cer subțire și palid. Temperaturile erau insuportabile pentru pământenii neechipați corespunzători. Echipa de cercetători a mers cu prudență, cismele lor lăsând urme adânci în praful de pe solul marțian. Scannerul lui Alex suna necontenit, anomalia devenind mai puternică cu fiecare pas pe care îl făcea. Erau aici, chiar sub ei. Când se apropie de creastă, aerul se schimbă brusc. O vibrație ciudată a venit dinspre scoarța planetei Marte, iar aerul de deasupra lor părea că vibrează cu intensități diferite. Alex se opri, uitându-se cu uimire, când deodată auzi un zgomot ciudat. Se întâmpla ceva. "Vezi asta?" întrebă comandantul Taylor cu o voce încordată. În fața lor, în aerul strălucitor, a apărut o aglomerare fină sub forma unor cristale care s-a răsucit și s-a îndoit ca un tot, dând la iveală o entitate cu o formă nedefinită. O vietate greu vizibilă, formată dintr-o materie transparentă, cu contururi vargi și strălucitoare, s-a materializat în fața lor, căpătând ușor o formă aproape umanoidă, dar eterică. Lui Alex aproape că i s-a oprit respirația. Totuși, o făptură ciudată era în fața lor, era reală. Nici în vis nu i-a apărut așa ceva. Silueta a vorbit. Vocea nu a fost auzită, ci era simțită, rezonând adânc în mintea lor. "Ați ajuns prea departe, copiii ai pământului. Ați călcat pe un teren periculos interzis vouă." Comandantul Taylor făcu un pas înapoi, întinzând mâna instinctiv. Ce ești?" "Noi suntem etorlinții, protectorii invizibili ai lumii voastre și ai altor lumi, cu rolul de a supraveghea evoluția voastră. Prezența pământenilor aici riscă să amenințe echilibrul existent." Înainte ca cineva să poată să răspundă, a apărut o a doua figură, o prezență mai întunecată. Energia lui pâlpâia ca fulger, iar temperatura din jurul lor părea să scadă. "Nu ar trebui să fie aici," a spus a doua făptură cu voce rece. "Curiozitatea ta va duce la distrugerea voastră." Alex făcu un pas înainte cu vocea tremurând, dar fermă. "Stai, nu vrem să facem rău, dorim să înțelegem, să învățăm." "Nu vei învăța nimic, pleacă acum sau o să dispar definitiv," spuse a doua făptură. Alex s-a trezit singură în cavernă, separată de echipă. În fața ei, lumina blândă a lui Nelson pâlpâi încet, părea că nu mai amenință. Părea curios, aproape plin de compasiune. "Nu trebuie să fim dușmani," a spus Alex, cu vocea abia în șoaptă.
Știu că am făcut greșeli, dar dacă suntem ghidați, ne putem schimba. Lumina lui Nelson pulsa când se apropia. Sunteți tineri, dar lumea voastră este nesăbuită. Dar am văzut speranță în tine, în specia ta. Dacă acționăm împreună, poate viitorul vostru va fi salvat. Alex, înghițind sec, simțind greutatea cuvintelor. Să ajutăm pământul să evolueze în pace, spuse ea. Nelson ezită, simțind în depărtare furia crescândă a lui Renault. Dar după o clipă dădu din cap. Foarte bine, dar știi că lumea voastră se clatină și la marginea prăpastiei. Dacă eșuați, consecințele vor fi grave. Și așa a început alianța fragilă dintre ființele de pe Marte și oamenii de pe Pământ. O alianță construită pe speranță, frică și promisiunea unui viitor încă descris. Dar odată întoarsă pe Pământ, Alex se întreba dacă vor reuși să evite un final dezastros pentru această lume. Câteva aspecte ale cunoașterii științifice actuale privind materia din univers. Tot ceea ce vedem în jurul nostru de zi cu zi este alcătuit din materie obișnuită, cunoscută sub numele de materie barionică, adică este compusă din barioni, cum ar fi protonii și neutronii. Materia întunecată este o formă teoretică non-barionică a materiei care poate reprezenta aproximativ 80% din masa materiei din univers. Materia întunecată nu a fost observată direct, dar prezența ei este implicată într-o varietate de măsurători astrofizice, în special atunci când observăm efecte gravitaționale care nu pot fi explicate doar prin materia vizibilă. Materia întunecată din care sunt alcătuite posibile ființe invizibile este o materie care nu emite propria lumină, ea interacționând cu materia normală doar prin gravitație. Această materie întunecată, dar invizibilă, e formată din particule de masă mică, cum sunt axionii, ea având propria fizică și chimie diferită de materia obișnuită și poate forma structuri și modele complexe care ar putea fi considerate viață sau inteligență. Deși materia întunecată nu interacționează puternic prin electromagnetism, ea interacționează prin gravitație. Ceea ce numim materie întunecată este de fapt formată din mai multe componente, iar unele dintre aceste componente pot interacționa puternic și pot crea o lume întunecată. Dacă există mai multe forțe care afectează doar materia întunecată și nu afectează materia obișnuită sau o afectează doar foarte slab, e destul de plauzibil că pot exista forme de viață necunoscute nouă. Teoria generală a relativității a acumulat mai multe anomalii și discrepanțe, una dintre ele fiind chiar ipoteza materiei întunecate, care ar interacționa prin gravitație, dar nu prin electromagnetism. Există ipoteze speculative făcute de cercetători importanți care adaugă mai multe componente relativității generale, fapt ce ne permite să afirmăm că ar putea exista destule interacțiuni complexe între diferite componente pentru a exista viață în materia întunecată.